Traffic Racer. Nu știu, parcă așa. Se numește 50 miles. Cum vreți să spuneți. În fine, am mai filmat un episod, dar nu s-a salvat. Și în acel episod upgradați mașina și o vopsisem. Am de stat două hărți. De fapt, că două hărți e toate. Să îi dăm play. Ieșim. Este două hărți. Vedeți cum indică rotunera noastră cu mecanică. Dacă le vedem așa, spargeam cu toate învejire. Așa și cum se numește. Acum am fost să vă prezint, aici schimbat numerele, aici am upgradat, ăsta nu, power. Avem aici time trio, level up, my god, level 2 și am fost stăgut. Dacă mai vreți să fiți la descriere, nu uitați să dați un like și un subscribe. La revedere, de fapt și la revedere, mai avem de vorbit. Acum e la revedere.